Activitățile dedicate centenarului Marii Uniri au început și printre bibliotecarii. Cei din Brașov și Sălaj au făcut front comun și au realizat un schimb de experiență. La sediul Bibliotecii Județene Sălaj a avut loc o întâlnire de lucru între reprezentanții Bibliotecii Județene, George Barițiu Brașov, și bibliotecarii din instituția gazdă. Continuăm seria exemplelor de bune practici în bibliotecile publice. După ce săptămâna trecută am avut în vizită colegi din Republica Moldova, 32 de bibliotecari, uite că începem o nouă săptămână cu o altă bucurie. Biblioteca Județeană Brașov, una din cele mai active biblioteci județene din România, este astăzi în vizită și în schimb de experiență la Biblioteca Județeană Sălaj. Nu întâmplător sunt ei la Zalău. Împreună, așa cum aminteam săptămâna trecută, avem un proiect, suntem parteneri într-un proiect mare, proiectul se numește CRESC, cultivăm egalitatea de drepturi pentru copii la bibliotecă, un proiect finanțat AFCN. Cu mare plăcere am revenit astăzi alături și de colegii mei, tocmai pentru a împărtăși din experiența Centrului de Excelență pentru Copii, care și-a dobândit un bun renume și am încercat pe cât posibil să ajungem în toate punctele cardinale ale României și să prezentăm experiența noastră și în același timp să discutăm și despre proiectul în care suntem parteneri, proiectul CRESC. Un proiect care pentru noi a fost o provocare, pentru că a fost un proiect care s-a avut un punctaj deosebit în clasarea FCN și întotdeauna câștigător e relativ ușor, implementarea este foarte grea, dar ne-am gândit să alegem din trei puncte cardinale parteneri foarte buni, parteneri care, la fel ca și noi, au o bună expertiză, au o grămadă de activități realizate în portofoliu, pentru că nu plornești niciodată la drum într-un proiect cu oameni care nu au o anumită expertiză, care nu au o anumită experiență, iar din punctul acesta de vedere, probabil că Sălajul are cea mai bine și închegată structură, fiind și județul foarte mic, este cel mai bine și conectat pe area locală. E un loc în care bunele practici întotdeauna ajung și spre noi, în care parte de mediatizare este printre poate cele mai bune din România, adică tot ce se întâmplă este și urcat pe internet sau prin intermediul revistelor pe print și din punctul acesta de vedere știm tot ce se întâmplă în Sălaj și mereu avem câte ceva de învățat. A fost un schimb de experiență și prima întâlnire în cadrul proiectului cu finanțare AFCN, CRESC, Cultivăm România Egalității de Șanse pentru Copii la Bibliotecă, dedicat centenarului Marii Uniri.